Mă joc ăsta, mă, că mereu. TTK testing, amice. Testarea TTK-ului. Mamă, ce transpir la boș. Oh, Andrei am murit. Andrei Prost. transpiră între buci. Of course I do. E foarte fain jocul. Recomand la toată lumea care se simte Oare prea dă-mă așa după mine? calm. A, tu erai. Am murit pișcot. Cu mâna pe clanță. Oh, mamă, ce cuantam în darul ăsta. Datorul Vale. Al doilea. Și ștergea jocul. Îmi tragea cu pistolul, am vrut eu să-l omor pe potato chip. Mă mor pișcot. Bă, iar mă omorâ Vale. Mamă, bă, eu trebuie să mă abțin din a nu vorbi urât. Mamă, ce-am dat lui Vale la Mars, i-am dat-o așa pe după ceafă am dat-o. Ia. Care este, mă? La era mor pe Vale. Gata, Vale și aruncă mouse-ul așa pe geamă, zic eu. Câteva secunde, Vale își va arunca mouse-ul pe geamă. Și vă dați seama că ăsta este... Bro, ce-am făcut, mă? Mi s-a pune asta de la Roblox sus. What the fuck? Ce mă, NVG... A, Night Vision. Ia mă, curios ce hartă ne bagă. Unul care tot stă AFK. Lasă că-i arăt eu. Bă, de asta Vale, parcă zici că știa exact unde vin eu. Adică am pe filmare. Uite-mi eu ce transpirat, e prin geam, am văzut printre geamuri mi-a dat-o. De ce am Night Vision, bă? Mamă. Eu l-am văzut pe ăsta. Ador harta asta. Cum arată așa cu roșu, așa, gen. Bă, nu știu, mi se Zici pare... dacă nu-i zici că seamănă cu o hartă de pe CS. Mi copt. Mamă, pișcoț, am dat-o așa pe după coști am venit. Stai că schimb la arma pentru harta asta cu care efectiv nu mai supraviețuiește nimeni. Everybody dies. Trebuia gen să schimb Everyone poziția. dies. Te-am că ești pe mijloc. Da, schimb poziția. Da, Andrei. Da. Schimbă Da, poziția. nu mai nimic. Cam gheiați. Încă nu mi-am schimbat arma, am murit. Acum am schimbat-o. Ține-te bine că vin tati. Tati. Oh, tati. Oh, tati. Am tras pe lângă. Acum eram dus mouse-ul în sus, mă. Cum era, mă, ăla cu taixul ăla Oh, de... Ăla tati! de unde vii, De unde tati? vii tu așa prăbușit? Așa prea A bușit. avut meci de Eric Sef cu o doză de Bergambir. Doream pompa. Te provoc la un RXF. Doream plompa. Las umbrelul. Pompa. Îți dau 2 noade de astea de NV-uri? A meu e umbrelul. Îl pe am meu Doream cum... plompa. Las umbrelul. Las umbrelul. Dau 2 noade de astea? Eu apăsam pe T în loc să apăs pe R. Gen, știi ce zic? Mi-l moi? Da, asta la montaj, te rog eu frumos. A fost penibil, a fost Mama. jenant, a fost... Păi mă, s-a ascuns după ușă. Mă moră pișcot. Las că l-am luat. Ah, lol. Nu era după Bă, ușă. nu, deci harta asta e de shotgun, frate. A, nici chiar. Bă, mi-e ciudă că nu pot să vorbesc urât, că spune niște chestii foarte unholy aici. Dar nu e ok, că poate se mai uită copiii și după zic că îi învăț eu prostii. Azi, o copie din ziua de azi. E multe Bă, prostii. e un ratat, jos din bară, jos 201. Deci ratatul ăla, ordinar, stă camp, ia AFK, vin lângă el și te omoară. Nu, că mă duc după el, nu. Hai, eu. Tu te drept. Unde, bă? Mă, pe jos. A plecat de aici. Zici că e Fox în FNAF. Când nu te uiți, dai sprint. Nu
cum se cheamă? Nu, văd pe ăla, ok. Nici nu știu cum îl cheamă. Tot ce știu este că... E un Lucky. Mamă, ce costă după ușă, mă? Mă mă, pe de shades, pe mă. Tu erai? Ce papi munianiu? Unde ești, Andrei, bă? L-am ratat pe fraier care fugea. Nu știu, bă. Nu știu de ce acolo. Mamă, l-am luat pe prost cu pistolul, că nu mai aveam glanțe. Mamă. Te-ai... Pe tine nu te înjur, Am pus... dar înainte să pornești filmarea, ai auzit ce am zis și ce blesteme am pus asupra celor indivizi. Bă, sper să nu se ne adeverească. Jokes aside, toată lumea să trăiască să... Bă, tu te trecută... Ia flash-ul, fraiere. Mi-am dat singur flash. A, tu ești aici, mă? Tu erai! Tu erai! Tu erai, mă! Ce mulgător de cioci, nu cred! M-am murit, mă! Nici s-a zis glonțul, pur și simplu am murit. Ce că iau, bă, de aici flash, bă, că... Nu cred, nu! I've been betrayed! Aici nu știam că ești tu. Nu știu ce că ești Am tu. băgat somonul ăla cu sosul la tzatziki. Mi-a venit așa acum îngărit o aromă de aia de usturoi, mamă ce-mi place. Ăla e after Bă, să taste. tai la montaj, Adev, mai trebuie să tai la montaj că-s nevorbit. Ăla e Îmi place after usturoi, taste. frate. Ok, am tras. Am out of bullets. Anima bullets, anima bullets! Am murit. Cine te-a omorât? Pișcot. Și mai cum? Pișcot de boss. Așa, șeful tău, regele tău, pune-te în genunchi. Și de aici, you know the rest. Doamne ferească-mă, Sfântul. Te ferește până te nimerești? Am tras primul jur, efectiv, de data asta am tras primul jur. Bă, dar să Stai că m-am potrivit încălzit. la fix să potrivit, ci că ferește până te nimerești și pe ei ce te-am nimerit eu. Stai că am pornit regisorul să înrăcească corpul că m-am încălzit la cât de hot ești, Ciprian. Așa mai ce-au Ai pornit. rămas tăcut. Nu ne-am rămas 23 de grade în camera. Da, eu n-am ce-o pornit, am ventilatorul, aceea l-am oprit. Că papă curent, papă mult curent. Da. Am eu nu știu de cât e. Mă pișcot. De 18.000 de... Bar n-am, cred că nu mi-e mult de 18.000, cred că e maxim. N-am eu banii tăi, n-am eu banii tăi. Doream pompa, lasă umbrelul. Lasă umbrelul. Îți dau 2 note de asta în gât. Da, ce bine mă răcorește. Între craci. Era colega de balls. Da, ai văzut aia lui Jean Găoază cu Billie Jean, te frec în cur. Billie Jean, te frec Aia- la cur. Vrei să ți-l bag la creț? Nu știi clipul? Ba da, mă, știu cu baba aia și cu la gras, cu părul lung. Billie Jean. De la mai ce ascultam dacă ascult pași. Vreau să ți-l bag in the air. Mă arăt X-Demon. Billie Jean, te frec Billie în- Jean. Andrei. Hai că tu ai 32 de kg, eu 30. Bun, bun. Apasă Am- tab să se vadă statisticile acolo, da? Un pic. Am 32 de kg, cred că am fumat kg eu. Să se vadă statistici. Hai cu fraier, încă un fraier, vă rog, ultimul kill, ultimul kill. Hai, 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 hai. Închiși în apartament. Ba, Andrei. Din ce ți-a făcut o chiandamă? 1. Călin Georgescu. 2. Nu, era A, Mitică Dragomir, 2. A murit. Pomeranian, de Omorât Foneticul Telemea pomerian. și de Poliția Rutieră. Poliția Din rutieră. foi de trabuche făcut țigara. Bă, i-am dat Mamă, cap. cum se aude bă shotgun-ul ăla? Băi, ți-am dat cablul ăsta, Și s-a armă văzut se aude așa, mă. o armă. Poate are unul vreun AUX și n-are supresor pe ea. Bă, că se aude urât rău de tot, ești nebun. Un pic cam tare, dar mie îmi place când
ceva e tare, nu când se aude tare. Ha. Hai, râzi. Râdeți. Am aici, Bă, asta. literalmente, I'm completely losing it. Dacă mai facem un videoclipul ăsta, efectiv. Pun cele mai tâmpite mimuri pe ecran. Stickere. Vrei să ți-l bag la creț? Billie Jean. Te umără Billie Jean. Am văzut o Da, lumină. vezi că sunt păran la kill-uri, că ea mai bună au ieșit și am mai rămas doar noi, deci probabil lupta o să se ducă între noi doi. Și în rest, dăm în tot ce prindem. Dar nu târâturi, cu simț. Nu văd să plimbă pe aici, dar nu... Billie Jean, te freaking cool. Billie Te Jean. freaking fire. Chiar bă, nu. Uite, m-am gândit și am deschis tabul și fix atunci ai apărut tu. Deci știrea aia de... Sugar in the ass. Există într-un clip. Ceva... I'm gonna put some jelly beans. Bă, am dat... Sunt dat în cap. N-ai dat, ai dat pe lângă, acceptă. Se vede filmare, s-a făcut cercul roșu. Nu s-a făcut destul, ai fost învins, you have been defeated. Now shut up. Down on your knees. Shut up and let me enjoy this coffee. Poate ți-l bag la creț. Opa, să-l bag la funduleț. Te freaking cool. Na desire. Îți bag niște sugar in the ass. Haideți să vezi, facem muzică, să facem versuri. Deci fii atent, tu începi. Pe 3 cuvinte, eu continui. Billie Jean, te freaking. Fugi, Billie Jean, te freaking. fugi, ca să nu te ating între... Haide, continuu. Sugar in the ass. Stai că Dar nu, încarc mă, să nu știu. Adică Păi, trebuie să știi bine, mă, cum zice, că zice și Nu, așa mă, că bă, se facem noi muzica noastră, ce mă refer. Pentru a zero, Ah, nu muzica noastră, dar pe ce stil? Stai, din ce artist? Vorbește continuă. tot frumos când vezi copiii prostii. Dar nu mă, dar gen nimic, gen să nu fii copiat, gen nu zici, nu știu, perete, sau nu știu, zici canistră, sau nu știu, ceva genuntiv. Cea care să nu fie gen, nu știu, abanam, nu știu. Aia. Liniuță, sunt liniuță, mama e de liniuță. Căpchilă Mama e de liniuță. liniuță, a intrat doar pe o năruță și trebuia să intre tare și n-a mai intrat că-i moale. Aoleu! Na, nu. Bă, sună telefonul acum. Te-am luat, fraiere. Hehe. Un mic break. Pauză de publicitate, guys. Și prea n-a plecat, o să mă auziți doar pe mine. Dacă vreți să vă jucați acest joc mirific, să știți că se numește TTK Testing, e pe Roblox, arată foarte fain. Eu nu mă pot juca prea multe jocuri deoarece am Mac, iar pe mine altul sistem de operare macOS. Ori te poți juca chestii care sunt foarte scumpe, ori nu duci. Iar eu nu duc pentru că am un MacBook Air M4 ca mașina, dar n-am varianta Pro. Și neavând acele guri de răcire, laptopul meu se face un pic călduț. Și când se face călduț, știți cum este, nu mai mere frame-urile, nu se mai vede bine, se acadează, pot să prăjesc un ouă pe el. Și nu mai merge, pur și simplu, doamnă, nu mai merge, nu mai vrem. Dar în altă ordine de idei, eu sper că Ciprian să posteze acest videoclip, dar să cenzureze înjurăturile, pentru că au fost unele momente în care am vorbit urât, am fost obraznic. Și am zis lucruri care poate nu trebuiau să fie zise cu voce tare. Mamă, doi dintr-o lovitură am luat, ești nebun? Billie Jean. I'm on a generational run. Nothing can escape my fury. I am demolishing everything. But I know how it goes most of the times, life stuff, and you gotta accept the fact that not everything is forever. Things are temporary. And like,
You just gotta go with the flow. Enjoy life. Feel free to love things, people. Do stuff you love. It's just don't lose yourself in the search for finding others. Nici nu știu cum era citatul ăla, era ceva de genul, cred. Oricum, foarte poetic azi. Deci dacă Ciprian a oprit filmarea și nu a păstrat acest moment în care eu am fost foarte poetic, I'm gonna be mad. Mad. I'm gonna be very mad. Și am să mă supăr pe el și n-am să mai joc și nu o să aibă cu cine să mai filmeze content pe Roblox. Dar hey, fun fact, eu mă pot juca pe acest minunat calculator. Mă pot juca Resident Evil, fraților. Cred că am mai zis, dar știți care este problema? Acel joc costă bani și laptopul meu nu cred că duce aceste jocuri. Guys! Nu mă oară pe Ciprian. Bă, da. Cam asta a fost pe ziua de astăzi. Ce pot să zic? Foarte important să vă simțiți bine. Să nu aveți supărări, să nu stați triști. Mâine este o nouă zi, like for real on God. Și gândiți-vă că dacă aveți o zi proastă, it's just a chapter of a book, ain't the whole book. Just live life, go with the flow. Dacă mai vreți citate de-astea foarte motivaționale în engleză, let me know. And I'll just give you my mail and email you to whoever is interested. A few quotes that, you know, may change your life. That could make everyone look in the mirror and say, I'm better than yesterday. Pow! M-a căpăcit unul. Deci, I hope Mr. Cyprian is recording this masterpiece and everything that I'm doing, pentru că eu nu vorbesc degeaba. Eu vorbesc special pentru că a meu vorbește la telefon. Și cineva trebuie să facă puțin de show, nu? De showbiz. Pic de stand-up, de stand-down. Ah, wow! You know what I'm saying? Like, man, it's just so cool. Bă, mă, că am plictisesc un pic așa. Am oprit și ventilatorul. Pau! Capac i-am dat. Nici musca nu scapă. Waleu. Sunt un pic cam low. Un pic cam low așa pe viață. Oh, tati. Că vin eu așa prăbușit. Ia, ce harte ne bagă. Bă, dar aceeași hartă. Bă, de a doua oară când ne bagă pe harta asta și a doua oară când ne bagă pe aia cu Night Vision, oh man, that's not fair. Să mai schimbe și ei un pic, oh, tati. Haide, Cipriane, tată, unde ești? Că nu mai pot să mai vorbesc atâta singur. Nu mai pot să vorbesc atâta singur. Că mă doare gura. I cannot do this forever, man. I just can't do that. Bă, cât am putut să-l ratez pe ăsta. M-am făcut de râs, m-am făcut de râs. Da, e ok, că mai trebuie să ne mai facem și de râs. Mai râdem, mai glumim alea.
Bă, Pișco, mă auzi? Fugi? Te aud. Zi că ai filmat, te rog, ai Am filmat? filmat, mă, n-am oprit filmarea. Ai oprit, mamă, perfect, deci am vorbit, ți-am făcut quoting, ți-am făcut tot, Doamne, te rog, nu te ia la montaj, e cea mai bună chestie posibilă. Și pui peste o muzică de aia de lift și poți da un pic speed up, dacă să se înțeleagă ce zic. Păi da, Am da. dat-o pe cuturi de alea. Mamă, dar meciul, mamă, deci ți-am dat niște capace și am dat niște capace la câțiva meciul ăsta. Dar te-ai și luat capaci. Nu. Capace nu mai iau pentru că am deja borcane, știi, și curăț capacele vechi. I-am capac. Știi, am capacele vechi, le spăl bine, le dezinfectez toate cele și le refolosesc. Ah. De ce să dau din capacele pe care le am? Eu nu dau capace nimănui, sunt un zgârcit. Da, Bot. ce-mi dă capaci, ca pe bune? Da, maxim îți bag meșteșugul. Da. Billie Jeans. Eu mă că am schimbat perspectiva, acum am văd din... Doamne, deci e cea mai bună chestie că ai lăsat filmarea să meargă. Eu chiar mă gândeam, știi? Billie Jeans. Știi, chiar mă gândeam dacă ai lăsat, pentru că am zis că, bă, dacă tac din gură, e nașpa și trebuie să stai la montaj. Dar el încă se joacă, deci trebuie să aibă ceva la care oamenii să se uite, să asculte, știi? Se uite la gameplay și asculte ce zic. Și am început să vorbesc acolo, am dat pe filozofii, pe... Ai rufir un 4, mai pe scurt. N-ai un 10, frate, n-ai tu idee. Ce nu fac eu pentru cel mai mare YouTuber din România. Da. Europa. Dar chiar mă gândeam, cum ar fi să fiu dat așa 1.000.000 de abonați, Andrei? Cum ar fi? Să ajung la 1.000.000 de abonați, dai seama? Dacă o să ajungi la suma aia, vezi că o să-mi aștept comisionul. În caz că nu mi iese mie cu multica și cu parfumurile. Legit. Și cât ai comisiune? Dar eu nu mai am, tată, contractus. Ai uitat? Și n-am acceptat comisionul, dar în general comisionul e destul de mic. N-ajunsesem să vorbesc cu brandul respectiv despre sume de genul și după asta închei subiectul că nu e ceva de interes. A, nu mă, dar te-am întrebat În gen... general, ce cred că la parteneriatele barter comisionul e destul de mic, adică nu te gândi că devii milionar dacă ai un cod de reducere, știi, și oamenii care cumpără un produs și pun acolo codul o să-ți bage bani în buzunar. Nu, eu mă refeream gen cât comisiune o să vrei când o să am 1.000.000 de abonați, gen. Când așa, nu știu, frate, negociem, să ajungem până acolo atunci. Băi, ce fain să fie videoclipul ăsta acum. Ne ajung la 1.000.000 de abonați să fie videoclipul ăsta iar, știi? Trebuie să stai să postezi zilnic. Nu e neapărat zilnic, să ai content ca lumea, știi? Degeaba postezi dacă e content, e caca-maca, știi? Mai zic, trebuie să fie entertaining, man. Păi acolo știu thumbnail, am făcut Caca-maca! caca pe... Exact, vezi, trebuie să fiu de-asta cu, sau nu știu, șoc și panică, mi s-a rupt brățara de la Apple Watch. I don't know. Șoc și panică. I-am băgat supresorul lui Andrei între buci. What the fuck? Sau nu știu, șoc și panică. La Billie Jean. Sau nu știu. Ne-am întâlnit cu Billie Jean. Șoc și panică a rămas fără husă la telefon. Șoc și panică mi-a căzut cafeaua pe tastatură. Gata, asta pun titlu. Șoc și panică, am văzut sânge pe jos după ce Căcat pe perete. mi-a căzut o cărămidă peste papuc. Mamă, după asta trebuie să facem o pauză mare, că am transpirat, nu știu când mă joc jocul ăsta, stau încordat rău și transpir de sus până jos, gen îți fleașcă. Andrei, fleașcă la o, acum e ud. Mamă, deci nu, dar nu doar ceva, what the fuck, nici n-ar trebui să mă justific. Le zic abonaților, hey guys, vrei să știți cât de transpirat sunt eu la doar așa, vrei să știți? Bă. Hai mă că vă zic, mă, ce aveți, vă zic. Andrei nu se ascunde, el zice. Gen, sharing is caring. Da, adică, ce nu vreți să știți, gen, cât apare Andrei la toată lumea transpiră la oaie. Bă, tot mor ea în parte, dar nu mă întâlnesc cu niciunul. Iese, dar nu eu mor. Uite. Bă, dacă ți... Billie Jean, te frec. Bă, deci aici unul ține o poziție. Toată mama. Se vede pe ciula Ce atâta. poziție, 69? Bă...
39 după perete. Popește-le orden, frate. Sunt domnul preot, Andrei. Băi, dacă aș fi preot, ai venit la mine? Bă, ai pus o întrebare exact cum punea și Răzvan. Venea mea și mă întreba, bă, dacă m-aș face președinte, mai vota? Și eram, nu, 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 dacă ai fi pupă, nu, n-aș veni la tine. De ce, Nu, bă? never ever. Ar mă zice că e Eu să vin la tine să mă spovedesc? Bă, Mohaci Junior. Nu, Te bag acolo, I can't do that. te bag să fuști acolo. Da, vii și tu și spui că... Hola mami, que guapa. ¿Qué tal? Tu eres un vaso de agua y un vaso de... Asta e vaso de agua y un té. Care dă flashbang-uri, mă? Știi ce zici? Întrebi așa romantic pe spaniolă, după care zici tu eres un... Ai înjurătură Gen, sau nu? Ca și dacă Sana- cenzurez. Nu, nu. Ăsta, doamne, e real așa ceva, stă? Dar tradus motamo înseamnă că ești fiul... De ce? Nu, poți să cenzurezi mai multe chestii, adică bine, cred că o să-ți iau un pic să editezi clipul, dar eu zic că merită ca să ne protejezi imaginea amândurora. I wish they made a large scale game like this. Fuck my life, doamne cum stau în camp. Da, mă, dar Bă, stai da. să vezi, ieri când am jucat, l-am enervat pe Mister că stăteam pe numai scot. camp, bă. Stăteam în niște locuri și el știa că sunt acolo. Nu putea să Și te ori moare că era încerca- unghiul. Bă, ce? Și ori încercam eu să facă, tot îl luam eu primul. Că dădeam... cum îi zice bre? Pic. A, mă, pișcoat, ți-a dat în Aia. cap. A dat la celălalt. Ăla de sus omoară primul, ține minte. Nici nu mai știu despre ce vorbeam. De Mihai sau că ieri la ei, nu știu. Da, că i-am dat un pic rage bait, că stătea în camp și l omoram. Nu-i plăcea. Că general vorbind cel mai enervant în jocurile astea. Camper. Exact. Dar, uneori, gen, I might do that. Just for the plot. Bă, ce-am transpirat. Andreea Sunt transparici la o uiți. Bă, deci, ăsta e Rovinis care stă. Am eu stă piciuci în umbră pe o parte. Da, m-a omorât și pe mine. Lasă că arăt eu, mă. Am o 30 versus 30, îți dai seama cum o să fie dacă o să bagi ceva în jocul ăsta. Nu duce, bă, server, ești nebun, îți bubăi calculatorul. Și pot ăia să aibă cele mai bine optimizate servere. 32 versus 30. De ce, mă, foane cum era aia? Dar că e multă muncă și au de cheltui mulți bani. Mamă, pișcoți, ți-am dat-o. Bine, ai Tot am văzut? 33 de kill-uri. Tot eu am 33 de kill-uri. Cât am? Bă, am tras primul, fuck my life, gen, I was the first who shot. Bă, rog, când a schimbat harta, voiam să moșă pe unul. Pauză. Pauză? Trebuie să pornezi ventilatorul și poți să dai pauză și la filmare. Faci un outro și ceva sau nu știu. Dacă nu dau De fapt, pauză... da, eu cred că e mai bine să faci outro pentru că ai filmat destul cât pentru un episod. Outro, hai, Andrei. Hai să mă răcoiesc. Te las pe tine să faci un outro pentru căldurile astea, gen. Să faci un outro referire la călduri. Păi da, cam asta a fost și căldura pe ziua de astăzi. Eu am fost Ciprian, el a fost Andrei și Da, da, da. ne vedem pe canicula următoare. Da. Rog. Hai, noroi.